Haide, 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 haide. Mai un minut până vin. Tucu-tuca-ta. M-am plictisit. Da, a trecut un minut. Trebuie să apară. Primul. Da. Așa de repede. Bun. Haide. Bun. Tu te rog frumos, zi-mi ce vrei să caut. Caut manelele lui Shining. Deci, manelele lui Shining. Armor? Da. Dai play? Wow. Stai așa. Tu vrei să asculti manele? N-avem voie cu manele aici. Dar pe mine mă lași? Da. Următorul! Așa te las. Gata. Am venit. Ok. Ce vrei? Scrie. Scrie. Ești pregătită? Da. Sunt pregătită de multe, extra multe urâteni. Trebuie să ascult manele. De zi. Bun. Ai vrea să scrie care e cea mai amuzantă persoană din lume? Ok. Pe ce să scriu? Pe Google. Gata. Zice că este Pinkie Pie. Aha, vezi? Aha, scrie că nu sunt cea mai amuzantă persoană din lume. Nu? Nu este, nu. Următorul! Bună! Aș vrea și eu te rog frumos. Ai Facebook? Da. Ai... Tu ești activă? Pe YouTube? Da. Intră pe YouTube și scrie Rarity.inimioară. Căutare. Așa. Dă like la toate. La toate nu am cum. La 1. Bun. Abonează-te. Ok. Următorul! Frate, o să mă dezabonez eu. Bună! Ce vrei? Ai Facebook? Da? De ce? Ai WhatsApp? Da. Ai... ce vrei? Următorul! Hai! Hei! Eu sunt următorul! Scuzați-mă, s-a auzit mesaj, cred, de-al meu. Eu cred că sunt următorul. Tu e, da, și nu mai speria lumea. Bun, ce dorești? Păi, scrie care este lista de la cursa cu ponii. Așa, din Ponyville, da. Bun. Zi-mi ce loc am luat eu. Am luat locul 2. Cum adică? De ce?
Rainbow deja luat locul întâi. Da? Nu! Următorul! Hai! Bună! Au! Scuze. Nu-i nimic. Bun. Zi-mi ce vrei. Caută munții. Toți munții din lume care curg apă din ei. Fluttershy, permite să te contrazic. Nu curge nicio apă dintr-un munte. Atunci caută munții. 3 munți. Bine, caut 3 munți. Da. Citește. Bun. Să citim. Carpați, m-am plictisit. Tu ai zis 3 și mi-au dat 30. Citește-le tu. 3 munți acvatici. Următorul! Ce? De ce n-a venit? Următorul! Pa! Cred că va trebui să mă duc pe hol. Am zis să vină următorul. De ce n-a venit următorul? Scuzați-mă, se aude de la curent, dacă ați auzit. De ce? Haideți, veniți odată, oameni buni! Suntem toți? Cum adică, nu mai e niciunul? Nu. Bun! Acum să băgăm Facebook. Mulțumesc, prieteni, că v-ați urmărit. Nu uitați să dați like, să vă abonați. Pa!